salutare YouTube, salutare lume. Înainte m-am regretat, nu mai vorbesc deoarece sau de bine, și să nu mai fac. Nu mai fac răzine. Am terminat jocul, vreau să mă pe... Am zis dacă un nou videoclip cu Call of Duty Advanced Warfare. O să începe cu viața unui soldat pe nume Mission. Uitați-l pe Mission. Uitați-vă. O încep cu el. Nu voi sta jocul de argint, dar am văzut experiența. O să fac o serie cu acest joc, Call of Duty Advanced Warfare, și sper să-mi iasă. Este Cormac, capitanul lor. Dar nu vrei să mă găsă, pentru că de PlayStation 4. Ok, o să începem. Iron a fost în... Cormac a fost ăsta. Nici nu mă lăsam aici când am început. Nu mă cam interesat de joc. Te ofer, dacă termin astea, dacă termin chestiile astea, nu o să mai îmi dea trofee, deoarece dacă termin astea. De aici, perso, căudu, monștru, înfării, căudu de vreo. Deci pe Cormac, cred că Will o să avea. O să moară, n-am înțeles, dar o să moară. Nu că îmi place la scurpății prea futuristice, prea viitor. Doar cu chestia sau n-am ok, Will, o să ne întâlnim. What the fuck? Fuck! Whoa! What the fuck? Ok, ce a fost acolo? Suntem până mă goară mult sure și mie, nu? Deci eu te-am salvat și... Nu știu ce. Nu! Asta, crezi-pe mine, jocul este, cum să spun, despre viața lui Michel. Îi spun Michel. Mihaela. Îi spun Mihaela Michel. Îl cheamă Michel, dar... Normal că știu să zic Michel, dar... Vreau să zic un rat. Chiar că nu sunt? Ok. Buie! Nu, gura, mă, te pui cu Michel. Mihaela Michel, mă. Tu știi ce e Mihaela Michel? E mai tare ca Mihaela, ca răguleasă îmbrăcat? Da. Dar nu te dă îmbrăcat. Aia e mai frumos, că m-am dat îmbrăcat cu Damian în prima școală.
me, I can fly. I believe I can fly. Nu, aici e... Dacă m-am filmat de... Nu pot zice. Dacă fi gol și să fac chestia asta, nu? Hai bă, cornea o dată! Era palavre, vorbiți despre concertul lui Adi. Bă, sunt concertul lui Adi, minune după mine. Ai văzut și șmecherea lui meu în cameră, bă, ai văzut camera acolo? Crește toate... Ce temă? Nu stai la un prieten, Andrei, nu stai la un prieten, cum e, bă, crește partele. Bine că-ți face... și spun cu o calare. Aoleu! Sunt cert, sunt prost de mor. Era cu mine, era din cu... Rău că dreptar! Haideți, fraților! Mai obeliți mult? Ia, bă, bine, bine, bă! Vreți să dăm ceva, uite? Cornea, ți-ai și mai mult. Ia, bă! Ți-ai și mai mult cornea. Mie vă ce fac fapt, știi? Cu cornea. Și, hai. Cum era la finișit. Și, mamă! Aoleu, frate, de ce mă duc la un cover? Eu, de ce faci jocurile șupere, dar... Dar este că acum fac eu baby, deci înainte nu cumva, nu internet și tot că ar merge și o grenadă smart. Cu ăștia. Am super cioc. Vezi? Domination, bă, domni, bă! Are puțin ține, bă! Urăți-mă în Corea, urăți-mă în Corea, urăți-mă în Corea! Japonii se răspect în Corea. Se duc în jucăriile de plastic, alea. Woodworks. Te-am văzut de mult pentru că ne-am jucat. Ce asta? Vape! Reservation number. Trebuie? Mă duci meci. Uite-am și bișan. Și ăla, am văzut așa genul. Am zis eu primul față, conectedere, cu el cu capitanul, sunt mișcă, băi, eu am valoare, ce ești? O, dacă ți-i vreau într-o grenadă, da. Voi puneți cu Michel, bă, cu Micaela Michel.
cu Mihaela Mișel. Băi, eu cu Mihaela Mișel. Cred că nu ați auzit de mine pentru că am stat în canal câțiva ani. Nu eu, Drago, Mihaela Mișel. Au! Nu, nu am nimic. Dacă țin o da grenadă prea mult timp în urmă, mi explodează și nu mă asta e fix. Aaa! Asta e clar! Fac, am tras în corbe. Noroc că n-am murit și nu l-am drăzit. Fac, mi-a prost, dar... Mișa! Doamne! Nici nu mai mă duc eu. Sunt bun la jocul de shootere, dar nu știu ce era acum, nu știu ce am azi. Că asta n-am murit de atâta ori într-o misiune. De câte ori am murit? De 4 acum. Înainte voiam câteodată, doar câteodată, de 2. Nu văd ce copii, cred că era de afară. Nu știu cum sora mea nu e acasă, dar un videoclip, poate mă apuc și de vloguri, o să bag și pe ea, poate într-un videoclip, e foarte drăguț, o să știe. E mai mic așa, dacă mă apuc și de vloguri, da, nu-mi plac mie vlogurile, videoclip, gaming-ul, dar dacă și am discut cu ea, dacă dacă și am sora trebuie să înveți să zici, FUCK! Cu atâta dacă vorbesc la demoni, vorba multă sărăcie a omului mic. Talentul e mult, îmbogăția omului. Foarte bun. Fuck! Unde a tras ăla? Drane, nu, drone, nu? De unde? Bă, dă-o încolo, bă, deci... Eu cum să mai... De mult. Poate se reflectă din... Dă-te dracu cu Call of Duty-ul tău! Prea mulți oameni! Eu să trag ca... Dacă trag ca retardatul, îi iau pe echipieri. Jack, retardat.
data de pe la fie am... Ce dracu se aude? Mă cac în parodiile tale. Copiii ăștia proști și mici. Nu spun asta pentru că n-ai fi copil. Și azi cu din asta, evident. Dar dracu... Cum, frate? Ale măi. Damon Rock. Păi eu sunt tipul și cu Damon, de Damon cu ăla, Damon turbat, Damon retardat, de Damon cu ăla, și de Hulk-ul că în gură să ce trage ăsta cu pistolul în cap. Cu hack a fost un șoc. Ăsta, Will Hyron. Cum mai jar veni. Nu mai suport jocul ăsta. Bine, acum am jucat la panoramă, dar mă enervez, dacă m-am enervat. Ăla de unde dracu a venit? De unde dracu a venit ăla și de unde dracu și puta-i pe mână ta? N-ai nimic cu mânișori, dar... Acum m-au apucat de video. Nu are hurt. Jet cu camero. Ești dă-mă, dracu. Ești dă-mă naibii. M-am zis acum, jur că joc. Trag de sus. Gata de joc serios. Acum nu știu ce echipa. Joc cum se joacă Call of Duty. Acum e ca banana, mă recunosc, dar joc cum se joacă cu Call of Duty. Call of Duty adevărat. Ce dracu se aude? Grenadă tristă de acum încolo.
Trebuie să nu neapărat o grenadă tristică, că acolo să văd. Uite, băi, păi și au scope cum este. E un fel de sniper. Mai avansat, care ținta aia? Care ținta aia mai bună? Tragere. N-am plecat să vedem de acum. S-a enervat pentru că am murit din cauza ei, mă. Din cauza ei am murit. Decât aia. Frag, dacă ne zic prea mult. Poate frag sau... da. Aoleu! De atât a vorbit. Oh, cred că s-a... s-a... se stricaseră... nu... Nu dă bine ca n-am înțeles. Acum încerc. Deci gata, acum joc serios, deci... Gata cu clonării, deci cu part, cu porcării de-astea. Acum joc serios. Nu știu ca să nu-mi serios, pentru că tot vorbeam, tot să ziceam eu viața lui Mihaela, Mișel, nu mai, acum mai multă concentrare. Ana are mene. Can, concentrare, Can, concentrare.
să faci ce? Hai cu ați văzut? Deci eu ce-am la pararam. Acum m-am enervat și am omorât. Uși. Ah, okay, yes, got only live one. Damn. Cum încolo să fiu calm, concentrare, liniștit, am concentrare. What the? Drone? Nu mai drone, era merge doar drone, că eram reușit. Genul, nu mai go. O rup? What the fuck? Ce genul? La apare. They got the best gear. Acum cred că ar trebui să trag. Să-l problema. I need a fucking small gun. I was there. Target behavior. Oh! Fuck, n-am văzut, n-am să spun 50 și am tras doar în vede,
e foame nici. Umbla termină cu hybrid side! Ce-ai făcut tot ăsta, Naman?